Nu te-am auzit, Georgiana. Cum te Sau simți? spângere de stomac ceva. Întreabă ce reprezintă stomac. această senzație pe care o ai. Și vezi ce simți. Ce răspuns primești ca și cum ai ști. Tot timpul simt ca un cordon legat. Simți un cordon. Către cine este cordonul ăsta? Nu. Bun. Rămâi cu atenție acolo, cu dorința să afli, să înțelegi și să-ți rezolvi tot ceea ce ai nevoie să rezolvi la acest moment. Hai să vedem, Amalia, o cauți, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o vezi pe Georgiana. Frica să se descurce singură. Frica că trebuie să se descurce singură și cordonul care îl simte tot în plexul solar duce către soțul ei. Eu am găsit-o undeva în întuneric, în fața unui chenar ca de ușă luminos. Doar că e frică să aprindă becul, pentru că îmi spune că în momentul când se va lumina totul, trebuie să se vadă așa cum e și să curețe ceea ce nu-i convine. Iar chestia asta momentan nu este pregătită să o facă. Tot nu e pregătită. Îmi spune că de fiecare dată când sunt lângă ea, are mai multă forță și mai multă putere. Încă simte că îi trebuie ghidare. Face orice, dar doar să-i se spună. E frică să facă singură. E frică să nu greșească, e frică să nu se întoarcă de unde a plecat, îmi spune. Cât e neîncrederea în ea, de la 1 la 100? 98. Neîncrederea în ea, da? Despre asta e vorba. Da. Bine. Hai să vedem. Tot în plexul solar. Tot acolo e. Ce mai vrea să-ți spună? E ca și când și-a comprimat, și-a stins lumina, și-a stins tot. De teamă să nu fie o țintă pentru atacuri, de teamă să nu fie o țintă pentru energii nebenefice, de teamă că trebuie să înfrunte toate atacurile și energiile nebenefice, preferă să stea aici în întuneric până când cineva o propulsează, în cazul de față eu. Tocmai de aceea și primește atacuri, pur și simplu nu e văzută. E ca și când văd oameni care trec, cum ar veni, peste ea, o dărâmă, o lovesc, dar pur și simplu nu o fac, oamenii nu o fac intenționat, pur și simplu nu o văd. Câtă energie a sufletului are ea la acest moment? 55. Dar nu că restul ar fi în altă parte. Restul e stinsă. Conștientizare cât are? 55. Spiritul ei pe unde e? În afara întunericului, deasupra ei, în 7,3. Conectarea cu sursa pură o are? Nu o are, deși spune că o mimează câteodată, e ca și când cere ajutorul cere ajutorul sursei și susținerea sursei, dar fără să se conecteze la ea, pentru că dacă s-ar conecta, îi s-ar aprinde lumina și atunci ar fi văzută. Conexiunea cu pământul are? Nu are nimic din ce implică lumină. Contracte are? Nu a făcut contracte, a rămas acolo după sesiune, îmi spune. Nu s-a mișcat, efectiv a stat acolo. Bun, hai să-i facem scanare, să-i scoatem toate programele, toate emoțiile, toate blocajele. Să vedem, are frică de durere foarte acută. În gât. Da, toate fricile de oriunde ar fi, să le scoatem. Uite, de exemplu, când am aprins lumina și mai mult ca să mă apuc să fac camera de lucru, am perceput un disconfort foarte mare la ochii ei. E ca și când stai în carceră o lună de zile, ai văzut, într-un întuneric din ăsta beznă, și când
aprins lumina, e ca și când ai ochii tulburi, ca și când Da, o te doare. deranjează Ca și lumina. când... Mhm. Bun. Uite, acum că am aprins lumina și am făcut camera de lucru, este foarte fericită. Are nevoie de cineva să o susțină până își recapătă încrederea în ea. Da, asta își dorește. Un colaborator care să-i confirme că e bine ce face, să o susțină, să se consulte, să stea de vorbă cu cineva. Da. Mai degrabă să-i spună ce să facă, îmi spune. A dat greș de atâtea ori încât ea nu vrea să mai ia decizii. Și spiritul ei nu poate să o susțină pentru că ea Nu-i preferă cere să stea în ajutorul. întuneric și nu poate să o vadă. Iar fi, ba da, o vede, spiritul e acolo, indiferent că e întuneric sau nu, pentru că nu era în întunericul ăla de dimensiuni cu minus. Era pur și simplu, ea stătea în propriul ei întuneric, deci spiritul o vedea, doar că nu i-a cerut ajutorul tot așa de teamă că nu-l va recunoaște. Pentru că nici n-au comunicat atât de mult încât să spui că s-a format o relație de cunoaștere instantă între ei. Bine, hai să vedem ce emoții mai are, să-i scoatem toate emoțiile, toate blocajele, toate programele. Are o foarte mare, rezistență la schimbare. O foarte mare frică de necunoscut. O foarte mare frică de singurătate. O foarte mare frică de pierdere. Frica de un nou început. Frica de viitor e foarte mare și după peste tot și culmea, în momentul când spun după peste tot, percep că e, deci de fiecare dată când eu spun și ea și-o recunoaște, e cum să spun, parcă un strat de piele din ea începe să zici că e cimentuită și începe să se crape și să pice, știi? Iar chestia asta, de fiecare dată când se crapă, începe să tremure și să se crape, pe ea văd că o ia cu leșin de frică. E ca și când deși îi spun că nu o doare, că nu are de ce să se sperie, e, cum să spun, e foarte emotivă. Programul ăsta emoțional pe care îl are ea adânc, întipărit în corpul ei, să-l scoată de peste tot, bun, din inimă, foarte bine, să-l scoată acum, pentru totdeauna. Tot acest program care îi creează această slăbiciune, da? E o slăbiciune a... E un program în formă de pasăre. Da. Bun. Atașamentul, iar îl scoate tot așa din ziduri care se dărâmă. Uite, de exemplu, dacă ar fi vomitat, cum am spus eu, ar fi scos pasărea respectivă. Sau să facă afirmațiile, eu pot, eu știu, eu vreau. O ajută? În cazul ei n-ar fi ajutat-o. Pentru că era programul acolo. Da. Era un program viu, dacă face sens. Da, dar ea, vezi, în emisfera dreaptă este pe undeva tot o pasăre. Program, asta zic, că acolo stau păsările astea în emisfera dreaptă. Dar iată că ea l-avea și în inimă, adică amplificat, să-l scoată și din emisfera dreaptă. Da. Hai să vedem ce mai are. Vezi ce programe mai are de scos. Dacă mai are ura față de pedeapsa pe care i-a aplicat-o în viața trecută, în viețile trecute, soțul. Resentimente, nu ură. Înficat în inimă și în gât. Așa.
neiertare la fel. Nevoie de răzbunare de la gât în sus. Am simțit un spate. Acum? Nu. La sfârșitul, când am făcut prima sesiune, când s-a terminat alea 23 de zile de metabolizare, în cocoașă acolo simțeam. Am usturat tare. Da, știai ce simți? Ai depistat emoția? A fost răzbunarea. Aha, dorința de răzbunare. Bun. Hai să o scoatem de peste tot de unde este, inclusiv din emisfere, dacă e tot acest program, Amalia. Și din oase o mai scoate, da. Așa. Scoate tot, Georgiana. Dai comandă corpului tău să scoată oriunde, cu toate rădăcinile, oriunde s-ar afla în corpul tău, în câmpurile tale, în mentalul tău, în emisferele tale, în sângele tău. De peste tot să o scoți acum pentru totdeauna. Să se destructureze, să se transforme în ceea ce tu dorești. Așa. Ce paradox! Frica de întuneric o scoate din splină și din șolduri. Frica de a păși din picioare, frica de a lua din mâini. Nedreptatea o scoate din spate. Comparația o scoate din spate și din șolduri, din rinichi chiar. Vinovăția și regretul îi scoate din plex solar, din inimă, din sâni, din șolduri și din călcâie. Apatia îi o scoate după peste tot. Și în momentul când îi scoate apatia, văd că îi scoate tot așa. Deci îi scoate programul care are niște rădăcini așa fine, care duc până în inimă. Amărăciunea îi o scoate din stomac, din intestine, din zona genitală. Rușinea și suferința îi o scoate din zona genitală, din abdomen, din gât, din ochi și din ceafă. Conflictul de separare, el scoate din toate încheieturile, percep, și din inimă. Umilința, el scoate iar după peste tot așa ziduri dărâmate. Frica de a greși, teama de eșec. Din zona abdominală și din cap, din frunte predominant. Stresul, tensiunile și greutățile îi le scoate din spate, predominant omoplați și plămâni. Neputința. Piept. Mânie, dacă mai are. Ficat și bilă. Nemulțumire. Pancreas. Îndoială. Pancreas, stomac, intestin. Neacceptare. Plex solar. Judecată critică. Gât, plămân, genunchi și partea asta de deasupra genunchilor, din mușchi. Egoismul, mândria, orgoliu. Cap, piept, zonă genitală. Programul de sacrificiu. Gât, ochi, splină. Vinovăție. Nu mai are. Rezistența la schimbare, dacă mai are. Pe undeva să scoată, de oriunde mai este ascunsă cu toate A fost în ziduri. Bun. Așa. Cam astea au fost. Dacă mai are ceva de scos, regrete ceva. I le-a scos. Neacceptare. Îndoială. Îndoială, bine spus. Sâni, stomac, mijloc și oasele de la șolduri în jos.
și durerea. Eu scoate din piept, din stomac, din inimă și din intestinul gros. Bun. Și orice frică de boală sau de altceva, dacă mai are orice tip de frică. Frica de a fi abandonată și părăsită, eu scoate iar după peste tot. Bine, dai și tu un gând corpului tău, comandă, Georgiana, să scoată absolut toate emoțiile, toate fricile, toate programele care te împiedică să-ți clarifici, să înțelegi și să acționezi în favoarea ta, în beneficiul tău de acum încolo. Orice program care te blochează să înaintezi, să avansezi, de oriunde ar fi, din câmpurile tale, din corpul tău mental, din corpul tău fizic, din sângele tău, din oasele tale, din toate celulele tale, acum să iasă pentru totdeauna toate aceste programe. Și să vedem linia de potențial de suferință, dacă a programat ceva, a proiectat ceva acolo. Înșelat și părăsire, abandonare. Scoatem, curățăm, Georgiana, dai comandă, nu vei să lucrezi și tu, dai comandă ca toate aceste programe, toate aceste gânduri, toate aceste emoții, toată această energie informată din linia ta de potențial să se destructureze acum pentru totdeauna și îți imaginezi cum umpli cu lumină proaspătă, curată, strălucitoare, în care tu acum îți proiectezi tot ceea ce îți dorești tu să realizezi. Cu fermitate, Georgiana. Pui acolo cu toată puterea ta informație, cu energie curată, luminoasă. Sănătate, încredere în tine, putere, libertate, fericire, comunicarea cu spiritul tău să fie permanentă, să-l asculți, să-l auzi, să-l înțelegi, să-l percepi și să acționezi pentru binele tău suprem și al familiei tale, cum e mai bine pentru tine. Ai intrat cu el de mână aici. Bine. Hai să o deconectăm și de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare. Și dacă mai are și altceva, entități și câmpurile lor. Da, avea. Așa. Și acum să chemăm persoanele cu care am mai făcut cordoane, eventual, în ultimul an. De la... Astea văd că s-a mai tot... Adică dacă mă întrebi acum dacă ar fi unul karmic în afară de soț, nu mi-aș mai da seama. Hai, uită-te la soț și vezi tu care este compatibilitatea la acest moment cu el. 43 pleacă de la ea către el, 70 pleacă de la el către ea. Oh. Da. Dacă înainte îl vedeam întors cu spatele la ea, acum cum să spun, în momentul când o vede pe ea că se duce prea mult către el, îl percep că se întoarce cu spatele. În momentul când ea vine și stă de vorbă cu mine, percep că el imediat se întoarce cu fața. Deci este genul care ar vedea schimbări la el foarte repede. Dacă ea ar avea un alt comportament, zice. Dacă ea ar sta în lumină, în încredere în ea. Nu neapărat în lumină. În încredere. Drept dovadă că ea a început să stea de vorbă cu mine acum și și-a luat atenția după el imediat s-a întors cu fața către ea. Cam ce știm noi că se întâmplă în orice relație. Atunci când nu-l bagi foarte mult în seamă și te ocupi de tine și îndreaptă toți atenția către tine. Da, dar e ceva mai mult mai aici. Mult. Uite, acum îi arăt ancorele și îi spun să și le dea jos. Le dă jos, dar cum să spun, parcă n-ar vrea să le dea jos. Ancorele alea față de el? Ancorele care le are în spatele lui.
Și să știi că parcă și el se agită când începe să le dea jos, știi? Adică parcă începe să alerge să le pună mâna pe ele, să și le pună înapoi. E un fel de tachinare între Ce se întâmplă? Ia să vedem dacă ea l-a iertat suficient Amalia pentru ceea ce a făcut în viața trecută. Păi dar tocmai ce avea neiertarea față de el. Deci a scos toată neiertarea? Și-a scos-o. Și de ce se mai comportă așa? Adică? De ce se mai agită așa? De ce există frecușul ăsta încă între ei? Încă nu s-a stabilizat, da, mă rog, are nevoie de timp. Nu e faza de stabilizat. Aș zice mai degrabă obișnuință. Obișnuința să se tachineze? Da. Păi să-și scoată și programul ăsta, hai să vedem. Să-l uite, să-l ierte, să-l transforme, nu știu, să facă ceva. Cu sentimentele astea, cu emoțiile astea, cu piedicile astea. Este o energie informaționată acolo. Din ochi și din gât. Văd că dar în momentul în care începe să transforme, nu-și mai retrage ancorele. Percep ancorele că încep să se dizolve, să se extompeze. Mai bine. Iată, deci tot de la ea pleacă, da. Da. Ea ține la programele astea. Ea nu putea să se transforme, să alchimizeze trecutul. Cert e că acum aproape s-au evaporat ancorele astea și îi văd pe amândoi bușind în râs. E ca și când s-au eliberat. Parcă văd claritate între ei, adică ceva de genul, ok, am jucat un joc, acum hai să devenim oarecum serioși. Prieteni, știi, serioși. Corect. Bun, ține-l acolo să ne mai uităm la el după aia, dar uită-te întâi la copii, pentru că ea vrea să știe în primul rând să dăm comandă să botezul copiilor să se mai curețe odată, că ea cred că s-a mai întors în trecut și a mai conectat ceva pe acolo, a mai hrănit cu energie prin fricile ei. Da, le curăță din ceafă niște legături la amândoi. Din toate timpurile, toate botezurile, toate procedurile religioase care s-au făcut și în numele ei și în numele soțului, dacă a contribuit sau a influențat într-un fel și ale copiilor, să se curețe acum pentru totdeauna toate aceste amprente, toate aceste informații, toate aceste energii, din toate timpurile până în clipa de față, tot ce a contribuit ea pe calele religioasă și le-a făcut programe nebenefice în legătură cu religia să se destructureze acum pentru totdeauna. Stabilitatea și frica de a se impune au foarte adânc proeminent frica de a spune ce simte, dar totodată și frica de pierdere, preluată de la după linie paternă e preluată la amândoi, dar și de la mamă transmisă tot după linie paternă la copii. Uite, e momentul să o anihileze acum. Ai văzut că ea nici să vorbească nu prea are curaj. Să dizolve toată acest program, acest cordon, venit de oriunde, de oricând, în oricâte vieți s-a repetat, alege acum Georgiana să dizolve, să ardă, să destructureze pentru totdeauna acest program. Din toate câmpurile ei, din toate celulele ei, din toate organele ei, din tot mentalul ei. Da. Vreau să știi dacă vaccinul COVID, anti-COVID, a avut efecte colaterale. Nu percep nimic când spui chestia asta. Bun. Acum, uite-te câte catene ADN are, zice. Active. A avut 5 și au stagnat 2, 3. Au stagnat 2 sau mai are 3 sau ce?
Din 5 care erau active, au rămas 3. Ok. 2 s-au inactivat. Pentru că nu le-a folosit. Bun. A avut un vis. Stai să terminăm cu cordoanele, că eram la cordoane. Dar vreau să ne spui de copiii ei, că dacă tot n-am tăiat cordoanele, care este cauza pentru care nu au ambii premolari de jos copiii? Am spus. Partea paternă. Linia paternă. Asta intră la linia paternă. Am înțeles. Deci linia paternă a lor, dar și linia paternă a mamei. Bun, s-a destructurat, da? Orice cauză, orice program, orice dezechilibru. Dar dacă mă uit bine la ei, e ca și când, uite, de exemplu, la fată nu-i văd să-i crească. Adică îi văd mugurașii din gingie la, cum să spun, la ras, adică nu-mi dă senzația că ar înflori să crească. În schimb, la copil, percep că are senzația asta de a sparge, de a ieși, dar cum să spun, parcă cum se inflamează să spargă, imediat se retrage. La băiat zici? La băiat, da. Fiul ei a zis într-o dimineață la școală că simțea ceva ca un fel de electricitate în spate. După aceea i-a ieșit o bubiță în zona respectivă și a rupt-o și apoi a crescut la fel. Ce a fost? Ce a crescut la fel? Bubița care a rupt-o identică. Bubița care a rupt-o a rupt-o de vreo 2 ori. A rupt-o de 2 ori și tot îi crește, tot i-a crescut. Care e cauza? Deci, spun ce văd când zici chestia asta. Îmi arată ca un fel de aluniță, dar nu este aluniță, undeva în jurul coloanei vertebrale, dar între omoplat și rinichi. Coloană, da. Acolo e? Sus. Deci, în zona aia, poftim? Sus, aproape de umăr. Nu, eu spun cum văd aici, în zona aia. La umăr percep că are altceva, are cum ar fi ca un fel de scoică cu niște frici care cu niște secrete combinate cu niște frici care sunt puse acolo bine. E ceva de genul când are un secret ca să nu îl împărtășească, că nu e voie să vorbească, da? Are frică de exprimare, imediat își ia și își bagă acolo în scoica aia. Asta reprezintă buba. În schimb, aici, între omoplat, pe partea, îți spun imediat care, pe partea stângă, între nu omoplat, unde se termină omoplatul. Da, spre umăr. Da? Nu spre umăr, jos. Sub braț? Sub braț? Nu. Sau spre coloană? Între. Ok. Deci aici este omoplatul, aici este rinichiul. Până în coloană. Știi? Aici vine coloana vertebrală. Dacă îi văd o chestie ca un fel de aluniță, dar nu este aluniță. Este un fel de... Este o amprentă. Acum mărin, văd că sunt pietre puse una peste alta. Ce reprezintă? De pietre. Ce reprezintă? Amprenta cutremurului îmi spune. Am murit odată într-un cutremur. La fel, foarte multe pietre au căzut peste el și l-a strivit fix din porțiunea asta, de sub omoplații în jos. Îmi spune că a durat 5 zile până când a murit. Lent, ușor. Tocmai de aceea fiecare piatră și la căutări și așa, fiecare piatră care o auzea e ca și când bubuiturile pietrelor respective îi provoca un fel de tremur, un fel de disconfort în corp și e ca și când el credea că o aruncă peste el. Ai observat cumva, Georgiana, că e frică de pietre sau se ferește de lovituri? Nu, știu că zici tot timpul că e frică de avion sau să prăbușească. Nu, aici este o moarte de la un cutremur. Puteți să-i transmite să-și scoată fricile, Amalia? Sau ceva? Cât are copilul? Câți ani are băiatul? 12. Aha. Mai în câmpul mamei?
Este în câmpul mamei, da. Ar putea să-i curețe din câmp amprenta asta, nu? Da, mă lasă. Ele curăț eu pe amândouă. Ok. Dar la scoica aia percep că parcă are o relație specială cu ea. Zici că e ghiozdanul, zici că e seifului, nu ghiozdanului. S-a obișnuit cu ea, drăguțul, s-a obișnuit cu bagajul ăla. Spune că nu-i mai este de folos, că nu e necesar deloc și că e o povară, îl încurcă, îl sperie, așa, e o amintire neplăcută, să scape de ea cât mai repede, să o șteargă, să o destructureze, să o transforme în bucurie, în liniște, în fericire, în echilibru. Da. Hai să vedem ce mai are. Și transgenerațional l-a curățat odată cordoanele de la vii. Percep că se deconectează de ambele părți odată. Foarte bine. Nici băiatul nu se exprimă așa cum ar trebui din ce percep. Și el e emotiv, da? Da, nu așa ca mama, deci nu atât de emotiv pe cât e mama, și la fel are chestia asta să nu supere. Îl percep mai degrabă timorat decât timid. Bun. Înainte să... Sper că nu s-au tăiat cordoanele, doar s-au curățat, da? Ba da, le-am și smuls, am și cicatrizat. De ce? Bun. Mai are 2 puncte. Zice, după hipnoza pe care a făcut-o cu noi, a atins-o cineva pe spate la niște cursuri și, din greșeală, și a simțit ceva neplăcut acolo, ca și cum ar fi intrat ceva. A avut o senzație ceva, câteva ore. Ce a fost asta? Nu, a fost asta, am răspuns de la începutul hipnozei. Nu a fost singurul care i-a provocat durerea asta, pe aia a conștientizat-o ea. Pentru că ți-am spus că am perceput-o foarte mult intrând oamenii peste ea, dând peste ea, dărâmând, pentru simplu fapt că ea nu era văzută, ea era în întuneric total. Ca și cum n-ar fi văzut-o, a lovit-o, nu? Călca pe ea, corect. Am înțeles. Dar n-a fost singurul. Și pe picioare a fost călcată. Și ea, din frică, primea ceva energie. Cum să spun? Primea ceva ca un bumerang, nu? Nu neapărat ca un bumerang. Deci ea a simțit durerea. A simțit durerea, a simțit că ceva intră în ea, a simțit probabil emoțiile celuilalt, nu știu, e receptivă. N-a simțit că ceva intră în ea, pur și simplu erau mai mulți care au lovit în același timp, concomitent, atât în energetic cât și în fizic. Ea nu era vizibilă deloc. Cum n-a fost vizibilă nici la bani perioada asta. Așa. A avut un vis, era sub pătură ceva ce încerca să o aspire ca într-un vortex. Era rece ca gheața și în vis și în realitate. Când a scăpat, s-a încălzit instant. Ar vrea să știe dacă cumva a intrat cu forța. A fost modul spiritului de a o absorbi, să iasă din întunericul respectiv, ca să o aducă la lumină. Și în momentul când a văzut că îi provoacă rău, că ea se opune, a renunțat. A renunțat, da, ca să nu o sperie. Și acum râde spiritului și spune că nu toate... mi-arată că nu toate întâlnirile cu spiritele sunt atât de grozave și mi-arată așa pe zbor, lin, cu spiritele. Da, exact, dulce, plăcute. Spune că totodată când, în special când cere ajutorul spiritului, dar tu ești gică contra și te duci înainte și spiritul tot ți arată și tot ți arată și tot ți arată, că totodată ți-ai dori să te atace o entitate decât să-ți dea spiritul cât un șut. Că e senzația neplăcută. A vrea să știe dacă a intrat cumva peste liberul arbitru al cuiva. Da. Că spiritul i-a început să râdă. Ea este atât de fricoasă încât nu face nicio mișcare să nu cumva să greșească, știi? Genul ăla de om care...
spiritul ei a început să râdă și a spus că ea nu s-a mișcat din întunericul ăla de când am plecat, de când am întrerupt noi sesiunea. Dar spune exact, deci exact așa a făcut. Da, spune că l-a încălcat și l-a încălcat cu foarte mare acuratețe, fix pe ale ei. Pe ale ei, da. Ok. Bun. Vreau să întreb și de cursul de neurografică, cât îmi este de... Dacă mă 83%. Spiritul ei, deci e foarte amuzant spiritul ei. Deci este exact așa. Orice care întreprinde acțiunea la ea e benefic. Orice. Și i-am zis orice și spiritul e foarte orice. Deci exact așa gesticulează. Adică să facă orice, numai să activeze în ceva. Exact, să acționeze. Adică și mi-a spus și că eu i-am zis orice, adică și pe negativ, da, și așa. Nu că pe urmă se afundă și e mai greu de ieșit. Asta negativ. Nu, da, a zis exact, deci exact așa face, negativ, pozitiv, neutru, cum vrea, orice, să facă ceva, să nu mai stea în întuneric. Hai că mai are un punct. Când era mică, mama a trimis-o la o țigancă, sfătuită de o vecină, să desfacă cununia. Zice că avea cununiile legate. Și că toți ne-am dus la țigani când am fost mici și dacă ne-am dus mari. Bun, ea vrea să știe dacă mai are cumva legat ceva de la țigancă aia, mai rămas vreo amprentă în trecut, ceva. Nu, n-a avut nimic legat de la țigancă, spune spiritul ei, dar i s-a făcut să dea energie. Dar s-au rezolvat chestiile astea. Dar noduri, făcături și așa, nu, țiganca respectivă nu i le-a făcut. Au fost alte noduri care au fost destructurate cu timpul. Da, vrea să știe și radiestezia, dacă poate să lucreze, dacă este benefică, dacă e compatibilă deocamdată cu ea. Beneficitatea are 91% radiestezia. Și exact așa spune spiritul ei, beneficitatea este 91% dacă lucrezi. Da, dacă nu lucrezi, beneficitatea este 0 din nefericire. Și ultima întrebare, ce țări este benefică între Belgia și România? Belgia. Ok. Bun, hai noi să mergem mai departe, că am terminat cu punctele. Dar dacă vine, deci exact cum vorbesc eu acum, exact asta face, așa gesticulează și spiritul ei. Dar dacă vine în România, este benefică și România, garantez eu, faci. Mă să facă ceva. Pentru că e o acțiune importantă și dacă ea e în stare să facă acțiunea asta, e un bonus pentru ea. Corect, deci e primul spirit care îl aud. Vrea negativ să facă și negativ, numai să facă ceva. Da, s-a săturat să vadă stând într-un loc, în întuneric, în frici și în astea. Anulez de crez. Bun. Hai, cheamă spiritul acum, Georgiana, și spune-i că vrei să acționezi, să-l faci fericit, să te sprijine, să te îndrume, să te susțină și hai, spune-i să te atingă pe cor, să vedem dacă îl percepi. Punctele cam astea au fost. Să ne spui, Georgiana, dacă îl percep, dacă nu, nu e nicio problemă. Da, am terminat punctele. Nu știu, m-a luat în brațe? Simt ceva și la picior și... Mă simți peste tot, a? Ca și cum ar intra în mine ceva. E, foarte bine. Hai, dă-i voie. Dă-i voie să fiți una. Ca să-ți dea curaj în momentele în care tu bați pasul pe loc sau da înainte. Păi îi spui acum să-ți dea curaj, să te împingă în față, să te decizi să vorbești și să îți exprimi toate nevoile, pentru că altfel nu rezolvi. Dacă nu spui omului ce nevoie ai, nimeni nu o să te înțeleagă, nimeni nu o să te vadă, nu o să te audă. Bun, a atins-o Amalia?
Da, a atins-o. Nu a intrat în ea, pur și simplu este pe lângă ea. Bun, i-a dat, cum se cheamă, târcoale și i-a simțit energia. Corect. Foarte bine. Hai să facem conexiunea cu energia pura a Pământului. Georgiana, îți imaginezi acum, Georgiana, din centrul tălpilor tale, două fascicule de energie puternică, luminoase, strălucitoare, care cresc și le observi cum cresc, se lățesc, se lărgesc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi cu o sferă luminoasă, mare, puternică, de energie din centrul Pământului și simți această putere a Pământului, acest echilibru, această înțelepciune, această stabilitate cu care te încarci până în creștetul capului și îți umpli toate celulele tale, toate câmpurile tale de această energie benefică, puternică. Și mulțumești Pământului pentru experiențele avute împreună până acum, pentru susținere, pentru hrană, pentru magnetismul prin care te menține în echilibru pe Pământ și în toate câmpurile tale îți extinzi această energie și în toate celulele tale până în creștetul capului și de acolo un alt fascicul de energie. Îl observi cum se ridică prin creștetul capului tău. Țâșnește acum, Georgiana, și caută o direcție către frecvența cea mai înaltă, frecvența sursei și a conștiinței universale, cu care te conectezi acum, Georgiana, și îți cauți matricea originală, cu toate calitățile, valorile tale, cu puterea ta, cu încrederea în tine, cu iubirea ta, pe care le aveai 100% atunci când ai plecat din sursă, cu libertatea ta de a acționa, de a vorbi, de a gândi, cu puterea ta, cu încrederea în tine, cu iubirea față de tine. Ca să poți să oferi iubire întregului univers, trebuie să te iubești pe tine. Așa, te întorci înapoi cu toate aceste calități, îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, care cum era, Amalia? Predominant feminină. Ok. Acum ți le echilibrezi, extinzi energia în câmpurile tale, Georgiana, și acum dai comandă câmpurilor tale să elimine orice amprentă a trecutului, a tuturor programelor și emoțiilor despre care am vorbit noi până acum. Să se șteargă acum tot razi, așa ca cu un fascicul de lumină trimis de jur împrejurul câmpurilor tale, așa, sub formă de ou, și observi cum se luminează toate și cum își capătă mărimea, forma, culoarea, dimensiunea, totul originale, așa cum au fost dintotdeauna, și constituie protecția ta totală și permanentă de acum. Fără teamă, ai încredere în câmpurile tale care te vor proteja de acum alături de spiritul tău. Extinde mai departe energia și curățăm casa, Amalia. Casa unde ești acolo, da? Cu soțul și cu copiii. Da. Nu percep nimic în neregulă. Ok. Să dai tu comandă, Georgiana, să curețe orice lucrușor, orice obiect, orice bucățică din perete, din tavan, de peste tot, din podea, orice obiect din casa ta, de orice energie stătută. Îți imaginezi așa cum sufli peste tot spațiul pe unde treci tu și dispar toate aceste programe și energii stagnante și aerisești, ventilezi tot spațiul, toate obiectele, și mergem la robinetul abundenței să vedem la care motive acum de teamă. începe să se deblocheze. Dacă va intra iar în întuneric sau va sta pe invizibilitate, se va bloca iar, spune spiritul ei. Normal. Deci trebuie să facă ceva. Orice. Să acționeze, să nu mai stea. Corect. Bine. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 79% și mi se ridică până la 84%. Metabolizare câte zile? 7. Cum ești, Georgiana? Mai ai întrebări, nedumeriri, ceva de clarificat? Nu. Noi am atins toate punctele.
Cum te simți tu? E vreo schimbare? Te-ai mai... Rămâi acolo că încă n-am terminat. Da, sunt bine. Păi nu Mai ești tremură bine. puțin Spune. dinții. Îmi tremură puțin dinții. De ce îți tremură dinții? Ia, să vedem. Ia întreabă, ce simți? Ce emoție ai acolo? Georgiana? Nu știu. Nu știi de ce îți tremură dinții? În rest, cum ești? Ești rece? Pentru Ești că caldă? Hai, Amalia, tu. Tremură pentru că s-a eliberat foarte mult, se simte ușoară și, cum să spun, cum să spun, parcă e prea frumos să fie adevărat. Permite să eliberezi, Georgiana, dă-ți drumul și din dinți. Nu mai ține strâns încleștat. Dă drumul la vorbă, propuneți acum, dă drumul la emoție, dă drumul la energia stagnantă să iasă din gât, din dinți, din gură, de peste tot, din toți mușchii tăi, din toată fața ta, din ochii tăi, din urechile tale, din gâtul tău, de peste tot. Dă drumul cu încredere în tine și cu iubire. Mai stremură? Nu. Foarte bine. Ce mai aveam? Metabolizare, am zis câte zile? 7. 7 zile. Bine, dacă nu mai e nimic de întrebat, atunci noi am încheiat aici și te mai întreb eu dacă ne dai acceptul de publicare. Desigur. Bine, mulțumim. Mulțumesc și eu. Închidem aici. Vă deconectați de tot și de toate.